Bună toată lumea, bine ați venit la un nou episod de Minecraft Survival. Ăsta e episodul 4. În episodul 3 și episodul 2 am putut să ne construim, am ajuns deja la 2 case. În episodul 3 la terminare am reușit să construim casa asta, care de-abia am terminat să construim. Și din cauza că am construit-o, de data asta vreau să mă duc în mină. Da, o să mă duc în mină. Și prin dus în mină încerc să zic că eu vreau să găsesc diamante. Adică vreau să găsesc diamante, pe serios. În episodul ăsta o să găsesc diamante, efectiv. Deci o să mă duc în mină. Ia, stai să văd câte torțe am. 0. Cred că trebuie să iau și torțele de... Ba, nu se... Ia să vedem dacă avem torțe acolo. Ia stai să omor vaca asta. Perfect. Ok. Și acum o să văd dacă mai am torțe. Cred că am pus niște torțe undeva. Nu? Ok. Vreau să văd dacă am măcar cum. Nici n-am cum să craftez torțe. Adică efectiv nu am cum. Cred că am pus toate torțele la casă. Da, cred că îți dai seama. Ia stai să vedem dacă e aici la cuptor niște chestii, dacă au mai rămas. A, da, uite. Păi hai să facem torțe. Ia să vedem. N-am bețe. Păi mă duc să iau bețe. Poți să mă duc la copacul ăsta, că altul, da. Mă duc la ăla de lângă. Perfect. Bum, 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 bum. Și acum fac așa. Și acum fac multe torțe așa. Și suntem pregătiți de minat. Deci, cred că efectiv episodul o să fie despre minat. O să vedem ce o să găsim la minat. Deci, da. Hai. Ia uite blocurile alea. Ok, am rămas aici. Pum, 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 ok, stai să-mi iau torțele în cealaltă mână. Și da. Hello. Deci efectiv am realizat că eu minam mai jos decât nivelul 11. Ok, ce e chestia asta? Îi dă să not. Deci, ok. Oh, bine că nu mi-a luat torțele, ok. Cred că dacă mai minez un bloc, o să fie aceeași chestie, ia. Oh, nu o să fie aceeași chestie. Dar curge apă.
Deci, problema este că, efectiv, am mers într-un loc unde, efectiv, era un lac din ăla, nu chiar un lac, era o peșteră umplută cu apă, efectiv, și nu mai pot să minez, trebuie cumva să ocolez chestia aia, practic, dar, până acum, vreau să zic că s-a terminat episodul din cauza că postez asta cam târziu. A trebuit să... Am avut niște treabă în ziua asta. A trebuit să mă trezesc de vreme. Deci postez asta târziu. Deci, practic, da. Pa. Vă văd în episodul 4. Adică, ba nu, vă văd în episodul 5.